Salut, sunt Delia, Head Barista și Head Roaster la Meron. O să trecem împreună prin metodele de preparare pentru acasă, ca să facem cea mai bună cafea cu ce avem. În continuare, o să facem o calită împreună. Nu știu dacă v-a spus cineva sau poate m-ați văzut pe mine. E metoda mea preferată de preparare pentru acasă. E foarte similară cu V60-ul. Are 2-3 chestii în plus. Calita, la fel, e un device dezvoltat de prietenii noștri din Japonia. Spre deosebire de V60, are 3 găuri pentru extracție și patul de jos este drept. Motiv pentru care putem să scoatem o extracție mult mai constantă și cu o repetabilitate mult mai mare. La fel, avem nevoie de un filtru de hârtie, fiindcă filter coffee needs paper. Așa. Bineînțeles, o râșniță, fie că este o râșniță manuală la noi acasă, fie o râșniță automată la colegii din cafenea, care îți vor măcina cu siguranță cafeaua, dacă le spui pentru ce vrei să fie măcinată. Și cum poți să faci cafea fără cafea? Nu poți. Așa că o să avem și o cafea. Ce am ales astăzi? Am ales o Kenya. O Kenya AA are niște boabe super frumoase. De obicei, când vezi AA pe o Kenya, e gradul de sertare. AA sunt boabele mai mari, iar AB deja sunt boabe și mari și mici. Și dacă vezi piperii, să te aștepți să găsești bobițe mici. Așa. Ca și grad de prăjire, avem o prăjire light. Prefer cafelele prăjite foarte light pentru brum, fiindcă nu mă interesează corpul, mă interesează cât mai mult din caracterul cafelei de origine, motiv pentru care aleg o prăjire mai light pentru un filtru manual. Mă duc cu o temperatură ridicată, cu cât este mai proaspăt prăjită cafeaua, cu cât este mai light prăjită, mă duc cu o temperatură mai mare, gen 94-95 de grade, cu cât timpul trece de la prăjire. O să mergem cu o temperatură mai joasă. Mă uitam să văd de câte zile e prăjită cafeaua de astăzi și numai bine are 5 zile de la prăjire, ceea ce înseamnă că este perfectă. Ca și rețetă. Rețeta de bază este foarte similară cu cea de la V60. Dacă ai o calită mare, cum am eu aici, poți să folosești între 10 grame de cafea, cel mai puțin, și cel mai mult poți să mergi, cred că am scos cu 35 de grame de cafea și am făcut 500 ml de cafea. Nu există rețetă standard care să fie general valabilă, dar o să-ți dau o rețetă cu care să poți să începi acasă și pe care să poți să adaptezi după aceea. Rețeta pe care o vom folosi astăzi presupune 18 grame de cafea cu 250 de grame de apă. Nu o să o găsiți la noi pe site, fiindcă e rețeta mea și nu le-am zis la colegi, așa că vă rog frumos să nu le spuneți. Avem cele 18 grame de cafea. Măcinătura, mă duc o măcinătură un pic mai mare decât la moka pot, un pic mai mult mai mare decât la ibric și la espresso, în zona de V60, în funcție de cât de repede vreau să extrag cafeaua, mai mare sau mai fină. Măcinăm cu drag și cu spor. Așa, super. Deci, miroase atât de fructat Kenya asta și un pic a tomată coaptă, ceea ce înseamnă că e exact notele de degustare pe care le vom căuta și în ceașcă. V-am zis că gustul merge mână în mână cu mirosul și ca să poți să guști, de fapt, e un exercițiu între aromă și gust. Și, per total, e destul de aiurea să nu mai miroși și să guști, nu cred că funcționează. Încearcă să bei un lapte cu scorțișoară, după ce l-amesteci bine și să te ții de nas, să nu simți mirosul de la scorțișoară, să vezi că nu are niciun gust. Și după aceea bea încă o dată. Și dă-mi un mesaj cum a fost, cum ți s-a părut și dacă ai simțit diferență, bine? Între timp, mi s-a încălzit și apa pentru kettle. V-am zis și poate mă repet, dar trebuie să fie foarte clară treaba asta.
Orice filtru de hârtie trebuie umezit cu apă fierbinte ca să scoatem gustul de celuloză din filtrul nostru și ne pregătim să mergem mai departe cu extracția. Punem cele 18 grame de cafea, îndreptăm patul de cafea. Dacă avem un pat drept de cafea, în momentul în care noi turnăm apă peste, se extrage cum trebuie și din stânga și din dreapta. Are sens? Sper că da. Așa. Începem extracția. La orice filtru manual, îmi place să mă duc cu dublu cantității de apă peste cantitatea de cafea pusă, respectiv 36 de grame prima turnare. Următoarea turnare o fac după ce se termină partea de preinfuzie. După ce apa trece prin patul de cafea, vedem cum bulele de dioxid de carbon ies la suprafață, de-aia și zicem blooming. Așa înflorește efectiv cafeaua, atât de fain se vede. Următoarea turnare, încă un puls scurt de 30 de grame. Deci am zis 30 și un pic de grame, că dacă scap un gram un pic mai mult sau mai puțin, e important, dar nu foarte, foarte important. Adică dacă nu ai acasă un cântar și îți cântărești cantitatea totală de apă și o torni frumos cu o latieră în funcție de cum se scurge firul și cum se scurge apa de pe filtru, să știi că e ok, tot îți iese o cafea bună. Al treilea puls, mă duc cu el până în 120 de grame. Ca fapt divers vreo, cred că 2 ani de zile, până ce am reușit să-mi iau kettle, turnat cu o latieră, puneam apa la încălzit. În momentul în care fierbea apa, o turnam într-o latieră mică de 360 de ml. În momentul în care o turnam, s-a scurs apa, mergem la următoarea turnare și vă zic imediat. Și în momentul în care turnam apa din latieră, din recipientul în care am încălzit-o în latiera mea, pur și simplu, pierdeam undeva la vreo 5 grade. Și dacă vreau să fie mai rece apa, mai făceam o dată operațiunea din latieră în recipient, din recipient înapoi în latieră și aveam 92 de grade. Aveam și un termometru din ăla de gătit cu care măsuram să văd și odată ce mi-am văzut că așa fac ca să am temperatura asta, am putut fără nicio problemă să repet. Și am scos cafea foarte bună acasă fără să am un kettle. Bineînțeles, de când am kettle-ul e lifesaver, adică nu se compară felul în care controlez firul și cât de ușor ajunge la temperatura dorită și faptul că pot să ajustez rețeta un pic, să extrag un pic mai mult sau un pic mai puțin în funcție de temperatura pe care o pun, adică mă ajută foarte mult și n-aș reuși să fac cafeaua la fel dacă nu aș avea toate ustensilele astea care mă ajută să monitorizez parametrii. Dar între noi fie vorba, poți să faci cafea și dacă nu le ai pe toate acasă, găsim o soluție. Ne dai un mesaj cu ce ai și te ajutăm, îți spunem tips and tricks cum să le mai folosești ca să iasă cât mai bine, bine? Aproape s-a terminat și extracția. Dacă ne uităm la patul de cafea, patul de cafea este foarte, foarte drept, ceea ce ne confirmă faptul că particulele noastre în timp ce se erau umezite și cu apă și s-au extras, extracția a fost la fel și din stânga și din dreapta. Și acum, partea mea preferată înainte de a gusta, miroase foarte bine. Mirosul ăla din uscat se regăsește acum în mirosul umed și se simte zona de măcieșe și parcă niște afine coapte și e foarte, foarte parfumată. Abia aștept să o gust. Cu grijă, încă e fierbinte. Are gustul ăla de chene, așa un pic mai acrișoară decât alte cafele. Orice chene are o aciditate ridicată și vine cu un plus de savory, ca și spre o tomată coaptă. Și după ce se mai răcește un pic, o să mai gust o dată și o să mă bucur super mult de ea. Fii cu ochii pe noi, pregătim mai multe rețete pentru prepararea cafelei acasă, video cu video. Ca să fii primul care afli, apasă pe butonul de subscribe, ar trebui să fie aici sau îl găsești tu pe unde e ăla roșu. Apeși pe el și ne vedem data viitoare. Ciao!